Aho, aho, bărbați gradați, stați puțin, nu amendați. Din radar nu mai pozați, ca permisul să ni-l luați. Mâine anul se înnoiește și amenda se scumpește. Ne luați pâinea de la gură cu amenda la centură. Sau, dacă vorbim prostii la mobil, fără hands-free, nu mai zic pentru viteză, că mă ia brusc cu pareză. Fii mai bun, domn polițist, ca să nu-ți dau acatist. Nu-mi pune în bot fiola, jur că am băut doar cola. Nu-mi cere talonul meu să te uiți de ITP-ul, iar dacă am trecut pe roșu, iartă-mă, că vine moșul. Fii și tu, te rog, mai bun, măcar acum de Crăciun și chiar și de anul nou. Nu te mai crede erou. Nu mai confisca taloane, pentru că mi-am pus tenoane, sau pentru alte prostii, că am geamuri fumurii, că nu mergi un stop în spate, sau fiindcă am roți mai late. Haide, domn milițian, ia mai mână din pulan și suflă în fluieraș la semafor prin oraș. Fluidizați, băi! Hei, hei, la anul și la mulți ani!